Bună și bine v-am regăsit și astăzi o să jucăm șocuri. Șocuri, nu. Șocuri be like. Oare ce să jucăm cacao până mâine? Na. Bă, o să jucăm 2 jocuri minim și pe fiecare avem un scop. Dar să găsim șocuri. Până atunci voi uita la altceva, la Quillfield Arena. Aici este minim 15 kill-uri să fac. La 20 de kill-uri trebuie să fac. Vedeți la sfârșitul meciului și dacă am făcut scopul, da, dacă nu mai facem până îl fac. M-a dat deja pe o hartă. Hai mă, lasă-mă. Bun, 1. Bă, ce prost e ăla. Bă, dar ce proști sunt ăștia. Cred că e prima dată când mă enervez pe un video. Bă, dar de unde se spăunează? Cred că e prima dată când o să vorbesc mai tare. Dar e o prostie de șoc. Nu știu, dar promisiune rămâne promisiune. Hai că mă duc cu prostul ăsta. Bă, cam eu. Bă, da, serios, ăștia chiar nesimțiți-us. Reset caracter. Off. Mi-am dat off pentru că nu merea. Asta a murit de curând. De unde se spawnează în spatele meu? Se spawnează în spate. De unde se spawnează, mă? Se spawnează. Bă, dar nu-i corect. În sfârșit un kill. Un kill. Ce prostie. Bă, dar tot electronicul ăla. Știi ceva? Că în modul ăsta nu o să fac niciun kill. Ia taci, karma. Karma, fraiere! Iese și tu, copile! Bă! Iese și tu, copile! Iese și tu, copile! Fraiere, am 8 kill-uri. Este destul de bun, dar acum nu mi-am prins performanța maximă. Bă, dar ăștia toate spawne se spawnează, cred că imediat și în jur. Chiar dacă încerc ca să nu înjur. Bă, dar efectiv mă enervează ăștia prea mult. Că-mi vine să înjur, mă, ești nebun? Bă, dar de ce m-a dat? Bă, prostia asta. Nu te schimbă. Serios. Putem schimb făurilor arma. Se spawnează în spatele meu! Se spawnează în spatele meu, mă!
ieșit-o, copile. Ești ieșit-o, copile. Ești ieșit-o, copile. Ești ieșit-o, copil. Ești ieșit-o, copile. Ești ieșit-o, copile, mă. Stai jos. Că recele tot trece, rămâne. Ha, mă, Mary, prostie. Bă, trebuie să mă ascund. Bă, dar nu mă-i corect, arma asta de ce proastă? Ia că mi-aleg eu alta. O aleg pe asta. Chiar dacă cu asta n-am amintiri bune. Bă, tatău. Bun, și eu unde trebuie să mă duc? Eu n-am mai jucat modul ăsta. Eu doar pe ăla cu împușcături, că am avut eu noroc cu prost. Sau noroc bun, eu nici nu știu. Care mai bun? Ăsta cu stea... Cei care jucați. Care mai bun mod? Ăsta cu steacurile sau cu ăla cu kill-urile? Până la 30. Sau nu mi-amintesc eu din CS. Cu CS nu pot să fac videouri, că pe tabletă și pe tabletă nu știu să fac videouri. Ca orice român. Ia nu mai... Easy shit în copile. Copil. Bă, dar mi se test... Ăla de unde se spawnează? Bă, efectiv ăștia se spawnează. Ori-s eu noob, ori-s ei spawnacioși. Bă, mi-am făcut treaba, mai lăsați-mă. 3 jocuri cred că o să fac. Need more mewing. Bă, serios. Ai, înregistrează-te. Know your friends. Știi cu asta, măcar la 50 de metri să ajungem, nu. Asta l-am făcut eu. Mă prost eu sau nu? Stai să vedem la ce nivel o să. La nivel, mă, prostule. Bine, lasă-mă! Hai, lasă-mă. Yes. Lăsați-mă scopul el să ajung la 50. Măcar sau la 25. Ce prostie e asta? Ce prostie e asta, mă, că nu mere. Presat circle. Bă, serios, ăștia îs prea proști. Tu far. Bă, dar eu ce trebuie să fac aici? Release. Release, hai, lasă-mă. Lasă-mă, mă, prostii! Bă, bravo, mă! Când să umpli părul tău? Lasă-mă cu prostia asta! Că mă omorâți mental și internal. Hai, unde e? E far. Bă, dar eu ce să fac? Nu ăsta, dă-l în puii mei! În sfârșit, exit tutorial că mă enervează. Yes! Lasă-mă, mă, că știi și eu. Cârlac. Cârlac pentru acum. Release. Punem aici. Bă, dar ăștia-s proști.
tufar. Bine că îmi spune crap acolo și îmi spune că-s cras. Sau nu știu ce îmi spune. Bă, dar stai mă locului, prostule. Avansez că te așa mă enervează. Lăsați-mă că fac din toi în toi. Mai lăsați-mă. Serios, așa de proste să ăștia. Mă lăs eu prost. Amețiții. Hai pune acolo. Asta punem aici. Hai că face noi 50, dacă e. Tufar. Stați mă cu prostia ta. Dacă picam, eu cred că e... Pata ce stop stalling to crib. Lasă-mă cu prostia ta. Că ce om s-ar cățăra pe o pară, doar alea din cluburile cu de noapte cu femei cu toate. Hai mă, serios. Release. Bă, dar ăștia-s proști, mă, aici n-am rezolvat. Bă, ăștia măcar au voie să pună acest joc, în fine. No, serios, niciun joc. Home, dăm reset. Cum îi spun eu. Hihi. Iar Karen, eu nici nu știu care înseamnă Karen. Karen, nici nu știu dacă pronunț bine. Ar fi cam criză jocul ăsta. Hai că joc! Aici trebuie să facem România, toate prostiile României, cu legămii să prost ca mesa. În fine. Nu, că am exagerat. Serios, ăștia sunt RSS, bă! Mai bine cu Iohannis decât cu steagul ăsta, na. Priviți un minut că pe mie deja mi se face crață. Tot la baie. Ok, m-am întors. Tu ce-ți-a... Steag. Ne duce și la proștii ăștia. Țara. România. De încolo de români. Map. Modern World. Factory. Dom pui mei. Lasă-mă cu prostia ta. Paint Bucket. Mai că mi-aleg portocaliu ăsta. Mode Peach. Val. Include a city. Ce proști sus. Cumpăr un din asta. Bun. Mode Crazy Peach. Pocnienia. Aduc chiar să vomit. Pentru video. No, bine. A revenit. Personal normal. Care abia a ieșit din comă 18 ani. Paint Bucket. Teleport iar săr. Bă, ce prostie! Pot să mai recumpăr așa.
Answer, mod peace. Bun, și acum îmi fac fabrici. Cum fac, mă, fabrici? Fabricile. Hello. My two cards. Servez, capturas. Respawn, auzi. Ce proști să ăștia. Litvia. Bună țară. Pe care am pătut că s-au căcat pe ei. Bă, astea cum să le iau, mă, prostul de mine? Bă, trebuie asta să fie de 2 ori mai mare, nu? Da, bă. Trebuie să-mi iau așa, nu? Adică pot al așa astea. Bun. Și acum mă dau pe bits. Și gata, dar acum îmi fac factory. Ce prostă. Dacă merg la oraș eram prost. Ba, dar mie nu mi-apar butonie factory. Prostii astea. Pocnenia. Îmi facem colonii, mă. Ne facem colonii în Africa. Colonie în SUA. Colonie în Rusia. Colonie în Australia. Colonie la Cristiano Ronaldo. Colonie la Ronaldo. Colonie la... Bă, ce proști să ăștia să mor eu. Lăsați-mă, mă. Bă, ăștia-s proști, mă. Iată, mă, teritoriile înapoi. Dacă mi le ia. Bă, da câți bani ai? Păi și noi astea nu ni le cumpărăm. Nu cheval. Auzi. Mai sunt și eu cu engleza, mai sunt și eu cu prostile. Hai că asta cred că e pe altă parte. Și deja am avansat destul de mult. Bă, ăștia-s proști! Deci mi-am făcut țară în scurt timp, tată în puii mei de proști. Proștilor! Am o întrebare. Îl urăți pe Putin, pe Rusia. Este culmea ta. Așa le-aș da, mă, la proștii aia, așa le-aș da. Eu. No, și cam atât a fost. 2 misiuni am făcut. Din alea 3 jocuri pe care le-am jucat. Așa că, pa, favorilor.